Dragi telespectatori, bine ați revenit la Noi să fim sănătoși. După cum ați aflat și de pe pagina noastră de Facebook, invitatul nostru de astăzi este domnul profesor Ioan Bradu Iamandescu, un invitat care îmi provoacă o foarte plăcută revedere după mai bine de 15 ani, când am fost studentul domnului profesor. Bine ați venit, domnule profesor, la noi în studio. Bine v-am găsit și mă bucur că mi-ați fost student, pentru că eu îmi urmăresc în general foștii studenți și consider că sunteți într-o postură foarte frumoasă și care sperăm să fie de bun augur și pentru telespectatorii dumneavoastră. Vom discuta astăzi despre alergii, după cum v-am anunțat, un subiect destul de actual și mai ales un subiect de sezon. Domnule profesor, spuneți-ne, vă rog, de principiu, cam ce sunt alergiile? Cum au apărut ele? Alergiile, dacă vreți, sunt un grup de boli care se caracterizează printr-o notă foarte comună, și anume aceea de modificare a reactivității organismului față de substanțele străine. Dacă vreți, mergând pe etimologie, este un alt fel de reactivitate. Deci o reactivitate particulară, și anume, în loc să își exercite armele de apărare contra substanțelor care sunt dușmane, să le spunem, da, cum ar fi microbii, virusurile, chiar celulele tumorale și alte corpuri străine care amenință sănătatea organismului, ele se exercită asupra unor substanțe inocente, de exemplu alimente, medicamente, polenuri. Deci substanțe care unui alt om care nu-i bolnav, care nu este alergic, nu îi fac niciun rău. Deci sau chiar în cazul medicamentelor, nu numai că nu îi fac rău, ba chiar pot să-i facă bine. Exact. Sau ar trebui să facă bine. Alergicul, dacă vreți, este un ghinionist, pentru că el, de exemplu, nu se poate bucura, dacă e alergic la polen, de farmecul unei poieni în bătaia vântului și sub lumina soarelui. El nu se poate bucura de anumite alimente care multora le fac o plăcere deosebită, cum ar fi ciocolata și așa mai departe. Este important să stabilim caracterul din punct de vedere clinic, dar și al mecanismelor de producere al alergiilor. Ele reprezintă reacții de inflamații. Sunt reacții de inflamații la nivelul porților de pătrundere în organism a alergenului, și aceste porți de pătrundere, sau mai bine zis țesuturi cu rol de barieră, sunt reprezentate de piele și de mucoase. În caz mai rar, dar există totuși destul de des și aici, este afectat chiar sângele. Atunci este vorba de reacții mai severe, cum ar fi șocul anafilactic. De regulă, manifestările la nivelul tegumentelor sunt sub formă de urticarie, de dermatite sau mai eczeme. Deci bubițele acelea care apar pe piele în momentul în care uneori, să știți că sunt destul de păcătoase, chiar inflamații, edeme, care dacă se extind de la nivel cutanat la nivelul mucoaselor, cum ar fi mucoasa laringeană, creează celebrul și foarte periculosul edem glotic, care poate să se încheie printr-o asfixie totală. Acesta este cazul extrem. Însă mai aveam doar de spus că mai frecvent și eventual mai neplăcute ca manifestări, ca persistență și ca urmări, sunt localizările la nivelul mucoaselor. Și prima mucoasă este mucoasa respiratorie nazobronșică, deci cu manifestări de rinită, guturai și astm, și la nivelul mucoasei digestive, cu o serie de manifestări care uneori sunt greu de apreciat ca fiind alergice. Lumea poate să creadă că e vorba de o gastrită ulceroasă și în realitate, sau o diaree cauzată de alimente, și sigur, poate să fie tot de alimente, dar prin mecanism alergic. De exemplu, un om care ingerează o băutură sau o supă cu un alergen și la câteva zeci de secunde, minute trebuie să se ducă la toaletă, e clar că o face prin mecanism alergic.
Deci, vedeți, sunt foarte multe. Care este elementul comun pe care îl au, de exemplu, inhalarea polenului, că ați vorbit de alergia la polen, și ingestia de alune sau de ciocolată, pentru că sunt alergeni destul de răspândiți? Acum, vedeți dumneavoastră, alergia la polen este foarte bine cunoscută chiar de către marele public ca fiind mecanismul prin care apar așa numitele guturaiuri, rinite, deci rinita alergică sezonieră, pentru că polenul apare sezonier și care se asociază foarte frecvent de conjunctivită, mai bine spunem rinoconjunctivită alergică la polen. Deci aici polenul își are stabilit clar și în mintea pacienților, bineînțeles și a medicilor, ideea că polenul cauzează astfel de reacții. Dar există așa numita alergie încrucișată dintre unele specii de polen, și aici vorbim de polenul de mesteacăn, de stejar, deci polenul de betulacee și care creează o reacție alergică încrucișată cu moleculele, cu alimentele de tipul țelinei, cum ar fi, de tipul bananelor. Ce vrea să spună această formulă de alergie încrucișată? După cum știm, alergia are la bază o reacție dintre antigen, adică alergen de data asta, și anticorp. Anticorpii care se formează ca urmare a sensibilizării pe care o produce alergenul, se așează atât pe celulele mastocite care se află în piele și în mucoase. Atașarea anticorpilor pe celule este chiar acum exemplificată în animație. Așa, da, exact. Se atașează acolo și se atașează, bineînțeles, și la nivelul mucoasei digestive. Deci aceleași celule sunt prezente și în mucoasa digestivă, mastocitele, de exemplu. Ceea ce este important este că un antigen, un alergen, are o formulă chimică în care numai o parte din moleculă este în stare să inducă anticorpi, după un mecanism de complementaritate, cum ar fi cheia și broasca. Deci, din punct de vedere spațial, există această corespondență și gruparea aceasta moleculară care suscită apariția de anticorpi se numește determinant antigenic sau epitop. Ori moleculele de țelină, să spunem, și polen de mesteacăn, că am dat examenul ăsta, sunt foarte diferite între ele, dar conțin în molecula lor același element comun, același determinant. Deci au o bucată comună care reușește să declanșeze răspunsul imun. Exact. Răspunsul este același, indiferent că e vorba de polenul de mesteacăn. Și atunci când intră polenul acesta de mesteacăn, la nivel al mucoasei respiratorii declanșează rinita, la nivelul mucoasei digestive declanșează manifestări gastrice, dar și la nivelul pielii poate să declanșeze urticaria. Mai ales la nivelul mucoasei orale declanșează așa numitul sindrom alergic oral, care constă într-o inflamație cu mâncărime, adică cu prurit oral, cu inflamația buzelor, concomitent și cu rinita, care completează acest sindrom deci, practic, oral. în momentul în care se declanșează acest sindrom, avem ce? Buzele umflate? Avem buzele umflate, mâncărim la nivelul mucoasei bucale, salivație și rinită. Ceea ce însă adică e foarte... Și nasul care curge, cu strănuturi, cu ochi congestionați. Ceea ce însă este mai important este că acest sindrom alergic oral este mai rar decât o formă prescurtată a acestei alergii încrucișate, care constă în faptul că atunci când o persoană, să zicem, vine în contact cu când mănâncă un aliment care are această reacție, această corespondență de alergie încrucișată cu un anumit polen, prezintă urticarie. Foarte multe urticarii apar la astfel de alimente. Apar, de exemplu, în cazul alergiei încrucișate cu
polenul de graminee, apar la roșii, la tomate, la preparate pe bază de bulion, la polen de floarea soarelui, la susan. La susan mai apar și când există alergie încrucișată cu alte polenuri, cum ar fi artemizia. Există foarte des alergii nu numai la țelină, ci și la morcovi cruzi. Deci o salată de asta cu morcov poate să declanșeze o urticarie, deși pacientul nu are în momentul acela manifestări de rinoree. Deci lipsește în momentul în care am identificat o alergie la, să zicem, țelină, putem trage concluzii vis-a-vis de întreaga constelație de factori care pot declanșa? Adică dacă mi-a apărut urticarie în momentul în care am mâncat țelină, pot să fiu sigur că și în momentul în care înfloresc mestecenii sau... Putem avea o astfel de bănuială, dar vreau să vă spun că reacția apare numai dacă mâncăm țelina. Problema nu este bilaterală. De exemplu, sunt oameni care au alergii, au teste pozitive la polen de mesteacă, dar care nu fac manifestări nazo-sinuzale, nazo-oculare când respiră, inhalează polen de mesteacă, dar când mănâncă alimentul cu care există această corespondență de alergie încrucișată, fac fenomene urticariere. De asta, de multe ori, eu când trebuie să caut așa, ca un detectiv, cauza unei urticarii apărute din când în când la un pacient care nu știe de unde vine, că el consideră că mănâncă lucruri de regim, adică mănâncă o salată de pui cu țelină, de exemplu. Eu dacă aud de așa ceva, mă gândesc imediat că e posibil să fie această alergie la polen de betulacee, care deci este alergie încrucișată cu aceste legume, țelina. Și atunci îi fac testele cutanate și văd că într-adevăr este alergic. Apare o alergie prima oară când venim în contact cu factorul care o declanșează? În exemplul nostru, prima oară când mâncăm țelină sau... Nu, aici e o problemă. Există o predispoziție genetică. Alergicul este un bolnav care are o mare componentă genetică la baza bolii lui. Dacă un părinte este alergic, mă refer la asmatici, unde este bine studiată această relație. Dacă unul din părinți este asmatic alergic și și are 4 copii, 1 sau chiar 2 dintre copii pot să facă boala. Dacă ambii părinți sunt alergici, 3 din 4 copii vor face aceeași boală, fac același astm. Revenind la discuția despre problema alergiei la polen, sau v-ați referit la ideea asta că pot să facă o urticarie la anumite alimente, în mod clar, alergia se instalează după cel puțin un contact cu deci, practic, a doua oară când mâncăm. Începând de la a doua oară, pentru că de obicei după a treia, după a 10-a, 20-a oară, de multe ori merge formula cu ulciorul, care nu merge de multe ori la apă singur. Deci lucrul ăsta este foarte valabil și bine că ați spus problema asta pentru alergia medicamentoasă. Pentru că alergia medicamentoasă, eu aș vrea să accentuez că că alergia în general este o manifestare destul de ușoară din punct de vedere al suferinței clinice, dar ea poate să aibă două mari extreme: manifestări ușoare, periodice, care se pot trata la nivelul medicului de familie, și manifestări severe, culminând cu reputatul șoc anafilactic, soldat, care din păcate, serios viața în pericol. Da, sigur că da. Între ele, pe la mijloc, sunt o serie de boli, cum ar fi, de exemplu, astmul bronșic. Și aici existând mai multe variante de gravitate. Și vă răspund la întrebare acum. Deci, fiind vorba de alergia la medicamente, ea este una dintre cele mai primejdioase, pentru că are tendința să se întindă în pată de ulei și la alte medicamente, și ar fi bine pacienții care ascultă această discuție a noastră să știe că nu este alergic numai la un medicament, ci la toată familia. Noi dăm liste, de exemplu, în alergia la penicilină, cu 70 de medicamente care pot să producă același dezastru. Dezastru vorbind de șoc anafilactic sau reacții mai severe. Deci, la o întreagă familie, pentru că familia conține acel grup de care vă spuneam, rădăcina aceea comună, determinantul antigenii, care declanșează alergia. Și atunci, revenind la întrebarea dumneavoastră, cu cât iei mai des un același medicament,
ai șansa, între ghilimele, să dezvolți alergie la medicamentul respectiv și la familia medicamentului respectiv. Este una dintre întrebările pe care, de altfel, orice medic ar trebui să le pună în momentul în care recomandă un medicament și, în special, un antibiotic. Ai mai luat acest medicament? E o întrebare obligatorie. Și câteodată se răspunde da, dar este important să întrebăm și de nu câte numai că ori. Este important, o să vedeți că acum, mai ales de când a apărut conceptul de malpraxis, se pare că la americani este foarte bine cunoscut. Se zice că în fiecare spital american, pe treptele spitalului, când pacientul coboară, e întrebat: ai vreo problemă cu ceva cu care ți-a făcut rău, vreun medicament, ceva, facem un proces, scoatem niște bani frumoși. De ce? Pentru că, într-adevăr, dacă se întâmplă așa ceva, spitalul, pentru că doctorii sunt acoperiți prin asigurări contra malpraxisului. E acum o problemă serioasă. Nu putem să practicăm medicina dacă nu avem asigurare de malpraxis, pentru că există frecvent asemenea situații. Și paranteza asta lungă de malpraxis am făcut-o tocmai ca să arăt că ceea ce ați spus dumneavoastră este foarte important. Trebuie, când îi se dă un medicament, mai ales un antibiotic și mai ales medicamentele care sunt reputate ca generând reacții severe la medicamente, și penicilina e pe primul plan, într-un clasament al alergiei la medicamente există penicilinele, pentru că sunt din aceeași familie, și restul lumii. Adică celelalte, la un loc, nu sunt atât de frecvent cauzatoare precum penicilina. Și atunci s-a pus problema testării obligatorii la penicilina. Eu vă spun drept că sunt unul dintre dinozaurii alergologiei, sunt singurul supraviețuitor din grupul de elevi ai marelui profesor Ervan Seropian, care a introdus alergologia în România, și știu că pe vremea când trăia profesorul și vicepreședintele Academiei era o mare personalitate, profesorul Radu Păun, care era o enciclopedie a medicinii și avea o mare simpatie pentru alergologie. Alergologia, să știți că de vreo 70-80 de ani este. Și eu am prins primul tratat de alergologie al lui Pasteur Valery Radot și dezvoltarea ulterioară a fost atât de accelerată încât acum există publicații, există foarte mult. Mă întorc de unde am pornit. Pe vremea acestor, acum 25 de ani, se crease un comitet de studiu al alergiei medicamentoase, inclusiv reglementarea prin ordine, prin norme medicale, dar a fost o mare problemă să considerăm o culpă medicală, un malpraxis, dacă un bolnav care face un medicament este testat la medicament și nu este testat la medicament, și atunci trebuiau toți să fie testați, numai că testul la penicilină de multe ori la mari alergici poate să producă șoc anafilactic și chiar deces. Și lucrurile au rămas foarte expune pacientul la un risc mai mare decât și dacă nu ar fi fost. Da, pe vremea aceea, însă noi ne-am informat și am văzut că la american nu se cerea așa ceva, ci trebuia, așa cum spuneți dumneavoastră, să te întrebe: ai mai luat medicamentul ăsta? L-ai suportat? Și atunci doctorul este acoperit. Da. Pentru că discutam mai devreme despre alimentele care pot să inducă o alergie și pentru că mă întâlnesc destul de mult la cabinet cu o situație în care pacientul vine și îmi spune că este alergic la un aliment. Dar, de fapt, stând de vorbă mai detaliat, îmi dau seama că, de fapt, e vorba despre o intoleranță la respectivul aliment. Care este limita? Care este diferența între intoleranță și alergie? E foarte bună întrebarea. De ce o consider bună? Că și eu voiam să fac această remarcă. Vă răspund foarte repede. Deci, mecanismul alergic se deosebește de așa numita intoleranță prin faptul că în alergie este vorba într-adevăr de anticorpi care apar ca urmare a acțiunii alergenului, deci este vorba de producerea reacției de inflamație prin această reacție antigen-anticorp, în urma căreia se degranulează o serie de celule, dar cele mai importante sunt mastocitul din submucoase și bazofilul din sânge, care
eliberează o ploaie întreagă de mediatori care cu toții au acțiune antiinflamatoare. Dacă aveți cumva vreun desen pe aici, ar fi frumos să arătați așa cum apare așa ca o explozie care împroașcă cu... Iată, eliberarea de mediatori. Așa. Acești mediatori sunt numeroși, dintre ei cel mai cunoscut și cel mai important rămâne a fi histamina, dovadă că s-au preparat și se prepară tot felul de antihistaminice, unele Asta fiind, de fapt, ingredientul principal cu care lucrăm împotriva alergiilor. antihistaminicele. Însă, există și alte substanțe, cum ar fi, de exemplu, leucotrienele, care au o acțiune mai complexă puțin decât histamina și care, din fericire, pot fi și ele neutralizate de anumite antihistaminice moderne care ating puțin și aceste substanțe. Însă antileucotriene sunt acum deja medicamente care există pe piață. Lăsând la o parte mecanismele acestea intime, moleculare. Da, e bine să mă întorc la întrebarea dumneavoastră. Deci, ce se întâmplă în intoleranțe? În intoleranță nu există o astfel de reacție de respingere vehementă. Nu, există și unor e la fel de periculoasă. Nu vă grăbiți. Vă spun de ce. Pentru că neexistând antigene și anticorpi, totuși substanțele produc această descărcare de granularea asta mastocitară în mod direct, fără să mai treacă prin etapa intermediară de reacție antigen-anticorp. Deci ajung direct la sursă. E ca și cum, să zicem, un ordin al ministrului trece prin comisariatul de poliție și pe urmă urmează reacția organului, că ei așa vorbesc, cu organul. Așa? Dar e posibilitatea să te adresezi direct comisariatului de poliție și să creezi reacția. De ce vă spun asta? Pentru că tot mediatorii ăștia se eliberează. Histamina și celelalte, bradichinina, leucotrienele. Deci aceleași substanțe se declanșează, dar prin acțiune directă. Și atunci o să vedeți că singura, deci din punct de vedere al ecuației fenomenului, ai de-a face cu o substanță care întotdeauna e aceeași, fie că îți face prin mecanism alergic, fie prin degranulare directă, deci prin reacția așa numită de intoleranță, și în al doilea rând ai aceleași manifestări clinice și același tratament. Deci de multe ori nu este atât de important ca să știi dacă prin mecanism alergic sau, pe vremuri se spunea pseudoalergic, acum spunem într-adevăr intoleranță sau reacție nespecifică, hipersensibilitate nespecifică. Deci există această reacție de intoleranță care trebuie tratată la fel ca oricare alergie. M-am oprit puțin pentru că trebuie să vă spun că sunt situații în care reacția alergică e mai bine că stă la baza unui fenomen. De exemplu, într-un nas bronșic care poate fi făcut la aspirină, deci nu e prin mecanism de anticorpi, aspirina acționează prin alte mecanisme, dar poate fi și la acarinii din praful de casă. Păi, pentru acarinii din praful de casă sau pentru polen există, fiindcă e un mecanism alergic, există și un remediu. Un remediu contra alergiei care duce chiar la vindecarea clinică a bolnavului prin termenul vechi se numea desensibilizare sau hiposensibilizare specifică. Același fenomen, același mecanisme, același mod de tratament, la ora actuală poartă numele de imunoterapie specifică cu alergen. Constă în administrarea în doze progresive de la molecule la micrograme și chiar miligrame a alergenului pe o perioadă de circa 3, 4, 5 ani, după care bolnavul devine într-adevăr tolerant la acest alergie și se vindecă, în timp ce cu aspirina foarte rar. Trebuie să luăm o scurtă pauză publicitară. Dragi telespectatori, ne revedem după pauza publicitară. Până atunci așteptăm mesajele dumneavoastră pe pagina noastră de Facebook. Noi să fim sănătoși!